Trec zilele omului, la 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 la, ca frunzele pomului, la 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 la. Aștept să vii, să te întorci la mine. Bonjour et bienvenue à l'émission Les conseils de spécialistes. Mon nom est Dr Igor Birkan, je suis un chirurgien dentiste, je pratique à Laval au centre dentaire Birkan. Chaque jour, je rencontre des personnes qui ont perdu les dents. Ils viennent avec des problèmes de ces prothèses, ils veulent remplacer ces dents ou les prothèses existantes. Il y a plusieurs méthodes de remplacer une ou plusieurs dents. Les plus anciennes sont les prothèses amovibles, que je peux vous montrer. Donc, la prothèse amovible, c'est une prothèse qui s'accroche aux dents existantes ou, quand il n'y a pas de dents du tout, la prothèse se repose sur la gencive. C'est une prothèse qui peut être instable et qui peut exercer une pression sur la gencive et à la longue, elle peut causer une résorption osseuse. Une autre méthode pour remplacer une dent, c'est un pont ou une couronne. Donc, quand il y a une dent manquante, on fait un pont, on cimente sur les dents piliers, mais un point faible et un point plus compliqué. Et quand on a plusieurs dents perdues, ou quand il y a des dents perdues en postérieur, dans ces cas, on ne peut pas exercer un pont. Donc, la troisième méthode, qui est plus révolutionnaire, est une prothèse sur implant. Ça peut être un implant unitaire, ça peut être un implant, une prothèse reposée sur les implants, 4-5 implants, pour remplacer plusieurs dents ou même toutes les dents en bouche. Depuis les années 50, le Dr Brånemark de Suède a prouvé que le titan est un métal le plus biocompatible pour l'os vivant. C'était le début de l'époque de l'implantologie. Un implant est plus biocompatible. Il n'exerce pas de pression sur la gencive et le pronostic est très bon. Un implant, c'est quoi un implant? C'est une vis, c'est un ancrage osseux. Ça peut être la longueur de 6 à 16 mm en longueur et en diamètre de 3 à 6 mm à peu près. On implante dans l'os une vis du titan qui s'appelle implant. On met un pilier par-dessus et on fait une couronne sur le pilier. Donc ça, c'est une méthode de remplacer une dent sans toucher les dents voisines, sans lier ensemble, parce que le pont fait est cimenté pour toujours, il a des petits problèmes d'hygiène. Suite à une extraction dentaire, on a souvent besoin de remplacer cette dent, mais il n'y a pas assez de tissu osseux. Donc, quand on a déjà une dent extraite et on a un manque osseux, on doit rajouter souvent de l'os en hauteur et en largeur de la crête. Une méthode peut-être encore plus fiable est de conserver le niveau osseux pendant l'extraction. Si
la dent, on prévoit l'extraction d'une dent, on extrait la dent et on fait un comblement alvéolaire avec de l'os prélevé, acheté, pour ne pas faire de traumatisme, pour prélever l'os autogène. Ça peut donner des résultats beaucoup plus prévisibles quand l'opération est faite directement pendant l'extraction de la dent. Pour remplacer les dents en postérieur, on a besoin de tenir compte de l'espace biologique important. C'est le sinus maxillaire, le nerf mandibulaire inférieur. Donc, pour éviter les erreurs de traitement ou de planification, on a besoin d'une scale en 3 dimensions, une 3D. On a besoin des modèles en plâtre. On prend des empreintes du haut et du bas, les articuler. On a besoin de guide chirurgical pour guider pendant l'opération la direction, l'angulation de l'implant, le diamètre et la longueur. La procédure, souvent, n'est pas si compliquée et n'est pas si douloureuse. J'attends souvent de mes patients qu'après la chirurgie implantaire, ils se sentent très bien. Il y a des patients qui disent même qu'ils n'ont rien senti, aucune douleur. Et c'est beaucoup plus douloureux pour avoir une extraction dentaire. Savez-vous qu'une dent qui a eu un traitement du canal, qui a eu une reconstruction en composite suivie par une couronne, a un pronostic à court terme, à moyen terme, très bon. On dit court terme, c'est 2 ans, moyen terme, c'est 5 ans. Tandis que le pronostic à long terme est réservé. Donc, une dent qui a eu des traitements du canal et des traitements avec du couronne, on peut dire que le pronostic est réservé, tandis qu'un implant vissé dans l'os, avec une bonne densité osseuse, avec une bonne planification, peut durer 10 ans et plus. Donc, le pronostic à long terme est très bon. Si vous avez des vieilles prothèses, si vous avez des problèmes de manque des dents perdues et vous voulez remplacer, je vous suggère de prendre un rendez-vous juste pour une consultation. Au Centre dentaire Birka, on est capable de vous répondre à toutes les questions au niveau professionnel. On vous garantit un bon service. Aveți saci la $30 și la $15. Merele sunt biologice certificate. Soiurile care sunt acum sunt Cortland, Macintosh, Liberté, Spartan, roșu delicios. Te bască ok. Da? E bun? Aha. Il y en a 2 que l'air. C'est la Am luat decizia de a transforma o fermă convențională într-o fermă biologică de la început. Bineînțeles, am avut motivele mele, am vrut să nu mai merg pe convențional când am văzut câte pesticide se aplică, mai ales în cultura merelor și care, bineînțeles că ajung pe masa oamenilor și pot provoca boli
Și atunci m-am hotărât să merg pe bio. Procesul este foarte lung, deci 3 ani de precertificare, când nu ai voie să spui că ai produse bio, cu toate că sunt în același regim. Fermele convenționale folosesc tot felul de produse pentru aspectul fructelor sau legumelor. Noi nu avem voie să folosim așa ceva. Biologic înseamnă că avem grijă de pământ, în primul rând, de sol, avem grijă de natură, tratamentele și tot ce faci fără îngrășăminte chimice. Deci totul este în același regim în timp de 3 ani. Gustul e, bineînțeles, diferit. După cum știm, merele conțin foarte multe vitamine, sunt bune pentru sănătate, e unul din cele mai complexe fructe care le găsim pe pământ și pentru cei care iubesc produsele biologice, fără pesticide, cred că este foarte important să mănânce un asemenea măr, indiferent de defectele care le găsesc pe el, sunt naturale, e normal. Bineînțeles, prețul este ceva mai mare pentru că avem pierderi considerabile din cauza atacului de boli sau insecte. Facem multe lucrări manuale și nu intervenim deloc chimic ca să oprim o boală și atunci prețul este mult mai mare la merele bio, dar cum ziceam, clienții niciodată nu au avut probleme de genul că e prea scump un măr bio, nu l-au găsit scump și oricum prețul eu îl găsesc ca la merele convenționale, nu e o mare diferență. Am mere de vară care încep la sfârșitul lunii august, durează o săptămână, maxim 2, apoi începând cu 15 septembrie încep să se coacă soiurile de toamnă. Bineînțeles că se pot consuma până în martie, aprilie, chiar mai târziu, pentru că le țin la frigider, deci la o temperatură controlată și le am până în primăvară. Atunci că am terminat.
Fotbalul este și pentru românii din Montreal sportul rege. În campionatul Soccerplex, una dintre cele mai competitive ligi la categoria 35 de ani plus, echipele românești au fost la înălțime. După câțiva ani de încercări, echipa sponsorizată de către Giraco Assurance Service Financier a realizat performanța de a câștiga și campionatul și Cupa Play-off. Finala play-off a fost disputată de către FC Giraco Ireal și Moldavia. Portarii celor două echipe, Brăduț Păpușoiu și Leonard Cernica, au fost și ei la înălțime, iar Cristi Ganea și-a adjudecat poziția de golgheter al campionatului. În acest sezon de vară, ei au demonstrat că merită să fie campion și campion ai play-off-ului. Într-adevăr, meciul de astăzi puteam să pierdem probabil la un scor mai mic, dar această echipă a demonstrat încă o dată că a fost sezonul lor, având jucători de mare valoare, jucători care știu, care marchează când au oportunitatea și drept dovadă, deși am condus la pauză cu 1-0, a trebuit să ne vedem înfrânți la final. Bine, sunt mulți români, sunt foarte multe echipe românești, este un campionat strâns, este o competiție acerbă împreună cu cei din Sud America. Dacă ne uităm pe statistici, totdeauna de mulți ani echipele românești se bat la play-off și la campionat și totdeauna există o ambiție în plus pentru acest campionat vară-iarnă. Noi am jucat bine cu echipele puternice, dar ne-am necat la mal cu echipele mai slabe. În felul ăsta am ajuns pe locul 2. În play-off ăsta e meciul. Am avut meciul în mână prima repriză, a doua au fost mai bune, au câștigat. Ceea ce este important dincolo de clasament este spiritul de fair play, spiritul de echipă și ambianța colegială care există în acest campionat, indiferent de etnie. Nici de arbitri nu duce lipsă comunitatea noastră. De altfel, arbitrii români sunt foarte apreciați. Unul dintre ei, arbitrul central, Eugen Mica, a arbitrat impecabil o finală dominată de către FC Giraco Ireal. Această performanță aduce FC Giraco Ireal în poziția de cea mai bună echipă a momentului la categoria plus 35 de ani. Echipa Moldavia, compusă din români și din moldoveni de peste Prut, a dovedit foarte multă abnegație, clasându-se pe locul 2 în campionat. Pe locul 3 s-a clasat o altă echipă românească, Transilvania, echipa cea mai longevivă din acest campionat. Transilvania a fost eliminată în semifinala cupei de către Moldavia după un meci extrem de disputat. A fost un campionat foarte dur. Sunt echipe de foarte bună calitate și fost jucători semiprofesioniști și în România și jucăm aici cred că de 10 ani și astă vară am reușit să câștigăm ambele. Deci sunt foarte bucuros eu personal, băieții au pus foarte mult suflet și că a fost greu, cel puțin ultimul meci și a doua repriză eram terminat, am revenit la 1-0, la 4-1, greu. Liga de peste 35 este dominată de echipele românești, este o mare competiție între noi, sunt 4 echipe din 8 românești. A fost un campionat strâns, pot să spun, principalii noștri adversari Moldova și Transilvania, foarte buni jucători, băieți care au jucat la anumite nivele în țară. A fost super, suntem un grup de prieteni, ne face plăcere să jucăm împreună. E super în momentul în care suntem toți la oaltă și putem să și câștigăm.